Bună ziua, dragi prieteni! Vă salut de la Oradea din România. Este 9 aprilie și la noi s-a făcut destul de frig, dar cu toate astea am ales să facem un video din crescătoria noastră pentru a vă prezenta stadiul pregătirilor pentru concurs. Porumbeii sunt lăsați la pereche din 5 aprilie, duminică seara. I-am lăsat din nou împreună pentru a doua tură de ouă. Cochetăm cu ideea să creștem un pui, o creștere completă, urmând ca la 12-13 zile să separăm porumbeii și să facem o văduvie pe pui prin rotație. Dar despre asta vă vom povesti în videourile viitoare. Așa cum vedeți, și Cristi a tras câteva cadre, porumbeii zboară foarte bine. Mult mai bine decât mă așteptam pentru niște porumbei care bat la cuib și care se pregătesc de ouat. Este o dovadă că cel puțin până acum programul pe care l-am făcut și sistemul de management a funcționat bine sau chiar foarte bine. Aș vrea, înainte de a vă arăta și crescătoria înăuntru și intrarea porumbeilor, să mai răspund și unui comentariu care a fost postat pe unul din canalele noastre. Dacă nu e prea devreme să punem steagurile la porumbei. Să știți că eu nu țin steagurile la porumbei pentru a-i speria. Le folosesc ca și semnal din care porumbeii să înțeleagă momentul în care este deschisă trapa, în momentul în care poate să intre înăuntru. În momentul în care dăm steagurile jos, se deschide și trapa și atunci porumbeii știu că poate să intre în crescătorie. De multe ori ei se pun pe casă, zboară, din nou se pun, dar conectez în mintea lor steagul cu deschiderea trapei și cu intrarea în crescătorie. Pentru cei care știți, probabil experimentul Pavlov cu câinele și cu becul este o chestiune similară, adică conectăm anumite lucruri cu creierul animalului pentru ca el să înțeleagă ce are de făcut și când are de făcut, și acest lucru ne ajută foarte mult să antrenăm porumbeii pentru a intra foarte repede în crescătorie. În momentul când dăm steagurile jos, trapa se deschide și știu că poate să intre la cuib și văd asta de la distanță. Pentru asta le folosim. În această perioadă dăm porumbeilor un mix de super diet cu concurs, după rețetele familiei Chip, o hrană pe care noi o folosim de mult timp. Anul acesta am adus-o din Germania, direct de la un fermier, și până în acest moment sunt foarte mulțumit de ea și s-ar putea să fie responsabilă și de zborul acesta foarte bun al porumbeilor. Ceea ce vedeți pe filmările lui Cristi, atunci când a luat câteva cadre cu zborul porumbeilor, se întâmplă la aproximativ 35 de minute după ce porumbei au fost lăsați afară. Și încă o dată vă spun, sunt porumbei la natural care bat la cuib și care se pregătesc de ouat. Aici avem pregătit ceaiul Pigeon Stea de la CES Pharma, miere și lămâie, și porumbeilor le facem o cură de 7 zile cu ceai. În rest nu primesc mare lucru decât minerale. Iar după ce vom termina cu ceaiul și porumbeii vor fi pe ouă, voi face o cură de 7 zile cu Respinatura, o combinație de plante care are ca și rol ajutarea sistemului respirator, curățarea căilor respiratorii, și sper să fie un alt plus pe care îl aducem porumbeilor pentru începerea sezonului. Sezonul începe în 25 aprilie, avem prima etapă, încă n-am făcut niciun antrenament cu mașina, antrenăm porumbei în jurul casei, bine, spre foarte bine. Cât au fost separați, zburau aproximativ o oră și un sfert, o oră și 20 femelele și 35, 45, 50 de minute masculii. Iar acum zboară 40-50 de minute dimineața, 40-50 de minute seara, și eu consider că deocamdată este suficient. Pe măsură ce ne vom apropia de etape, vom face și un program de antrenamente mai puternic, dar pentru acel moment porumbeii vor fi în condiție fizică pentru a face față cu brio și vom începe etapele, urmând ca focusul să fie, ca și de obicei, general, fond, maraton și extrem, adică cursele mai lungi, dacă pot să spun așa. După ce porumbeii coboară, vom intra în crescătorie, să aruncăm o scurtă privire la ce se întâmplă în acest moment în crescătorie și vă voi detaila și ce facem acolo și de ce, și sper că acest lucru să vă fie util. Totuși, înainte de a intra în crescătorie, vreau să vă reamintesc ceva. Aproximativ 60% din cei care vă uitați la videourile noastre încă nu v-ați abonat. Vă invit cu drag să vă abonați, pentru că ne dorim să construim cea mai frumoasă comunitate internațională a iubitorilor de porumbei de curse. Putem face asta doar împreună, așa că vă invit cu drag să vă abonați și să apăsați clopoțelul pentru a primi notificări la fiecare postare de-a noastră și astfel să fiți la curent cu ultimele noutăți pe care le postăm. Facem filme din crescătoria de zbor, din crescătoria de reproducție,
arătăm ceea ce facem cu porumbei, cum îi pregătim, ce le dăm și chiar și nereușitele le filmăm atunci când este cazul, pentru că îmi doresc să învățăm împreună și să învățăm unii de la alții. Haideți să mergem înăuntru în crescătorie. Suntem așadar în crescătorie. După 45 de minute am chemat porumbeii jos. Sunt foarte bucuroși. Au ajuns în boxe, după cum îi vedeți. O agitație clasică în crescătorie atunci când masculii și femelele sunt împreună și se pregătesc de ouat. Dacă vă uitați pe jos, am pus un rând de paie. Inițial m-am gândit să păstrez acest sistem cu paie întreg sezonul, dar să știți că după câteva comentarii pe care le-am primit de la voi, plus niște discuții pe care le-am avut într-o seară cu colegii din estul României, din Suceava, pe TikTok, după ce o să scoatem paiele afară, dar până atunci îi lăsăm să se bucure de ceea ce vedeți în jur. Așa cum v-am spus, porumbeii au minerale la discreție, amestec de super diet cu concurs și 7 zile de ceai. Cam asta dăm porumbeilor acum și îi lăsăm, bineînțeles, să o. Vă rog să-mi scrieți părerea voastră în comentarii despre ceea ce ați văzut în acest filmuleț, ce am mai putea îmbunătăți, ce am mai putea face pentru ca porumbeii să fie în condiție mai bună și, bineînțeles, orice sfaturi și sugestii sunt binevenite. Până la următorul film pe care o să-l postăm, vă salut cu drag de aici din Oradea și țineți aproape!